Salutare bărdișorilor, sunt Green și bine v-am găsit la deschiderea seriei de Minecraft Skywars. Suntem pe Gamester, pe care am jucat și în primul clip de pe acest canal. Survival Games am jucat atunci și astăzi jucăm Skywars. Și nu uitați, dacă vreți episoade de acest gen, spuneți în comentarii și dacă vreți mergeți și butonul de like. Eu nu m-am supăra. Ok. Hai că știu cât de cât aici mapa asta și am reușit să iau 2 chesturi și cu echipierul meu să ia decât un chest. Deci am fost puțin mai OP ca el. Și asta e destul de ok, ia și tu niște buți, adică niște pantaloni. N-am vrut să pun blocul, sorry, dacă sparg. N-am vrut să pun blocul acolo, am vrut să deschid chestia, trapa aia. Ok, unde să mergem? Hai că mergem pe ăștia, pe băieții ăștia de aici. Te văz? Bun. Și da, ce mai atenți, voi versișorilor măi. O să jucăm cam 4 arene pe episodul ăsta, eu zic că e destul de ok. Asta e speed? Fire resistance. Ok. Nu știu dacă o să pot ajunge. Bam, bam. Frică. Tipii, de ce nu pun? Tipii, de când nu pun? Sunt timări. Al unde? Hello? Nu te ca să fac niște blocuri. Acum fac niște blocuri. Unul-i mort. Ok, 2 sunt dead. Tipii, adică sunt chiar foarte, foarte praf. I-am rupt pe băieți. Au luat toate itemele, frate, nu mai încercat tu. Acum hai să mergem la insula noastră să iau tot dirtul și să fac drum spre insula următoare. Ok, sper că acum se aude muzica de fundal. La clipul de Sam nu prea s-a auzit. Am zis bai să dau mai tare, dar sper să nu se aude peste mine muzica. Deoarece înainte când mi se auzea bzzz microfonul, după ce aveam muzica peste mine ca să nu mi se aude microfonul, adică să nu mi se audă noise-ul de pe fundal și nu îmi plăcea atunci. Dar acum e destul de ok. Sincer, aș prefera să se audă foarte încet muzica de fundal decât să se aude peste mine. Sper că n-am atins microfonul. Ok. Mai ne trebuie blocuri, așa că să mergem să mai spargem. Eu sparg aici tipul cu echipierul meu, mai bine zis. Văd că nu face nimic, dar nu contează. Contează ca să joc eu bine, să pot să câștigăm, să pot să câștig. Și asta ar conta. Ți-au trecut 3 minute din acest match și nimic nu s-a întâmplat. Foarte, foarte cine știe ce. Am bătut teamul singur, nu contează, le-am cam dat regla tipi. Și să nu spargă tipul ăsta sub mine, că azi dacă am un rage. Mai sunt proști de aia care spar sub mine. Deoarece este și dirt. Ok, hai că l-am omorât pe tipul ăsta. Unde e teamerul meu? Hai te-mi spate, boss, hai că are și el stabia acum. Hai să mergem la mijloc. Dacă vine ăla. Sau mai bine zis aia, nu știu ce să zic. Trag și-o în ea. Ok, deci, congratulations, am câștigat, cred. Da, win a game, one game. Ok, deci am câștigat, e primul meci câștigat, deoarece s-a dat oaia la server și e primul meci câștigat, îi mai dăm un auto-join. Hai că începem 2 secunde, 1, perfect, a început foarte rapid.
și o să nu cădem din mapă. Mergem și jos. Hai, please, cu o sabie, deoarece am nevoie. Hop. Mi se părea mie acolo parcă era un chest. Era un chest și sus parcă. Sunt mai prost decât par. Meciul ăsta nu avem cum să-l câștigăm, deoarece nu avem nici sabie, nu mai am nici blocuri, nu mai am nici chest. Am mai și sărit ca butul aici. Bun, hai să încerc să fac acum drum spre mijloc. Fix am dat pe lângă, nu contează, oricum n-aveam șanse, erau la tipii la mijloc și erau și erau și echipați. Hai mai dăm un auto-join. Hai că începem la arena asta, bă, nu prea suport arena asta, dar jucăm pe ea, nu contează. Și nu știu dacă o să fac un video cum fac eu thumbnail-ul pentru clipul ăsta. Deoarece la Stampa am zis că fac și să spun ce mi s-a întâmplat. Am frumos acolo, am făcut normal clipuri, dar nu mi se vedea chestia aia pe OBS care mă apare mie, știți, de la Photoshop. Ne arată cum e thumbnail-ul și chestiile astea. Și am zis, bă, nu pun episodul ăsta, deoarece nu s-a văzut nimica și eu doar explicam pe acolo, dar explicam degeaba, adică nu s-a fucking văzut pe OBS, nu știu de ce, nu mă interesează, trebuia, adică fac altul pentru Skywars și asta e. Ok, după cum ne-am un destul de rapid pe Skywars, adică vreau să prind iteme cât mai bune rapid. Hai că am găsit sabie și pentru coechipierul meu. Bun. Tipul o să vină? Hai că tipul văd că nu are iteme aproape deloc. Stai să mă duc aici sus. Ai, bă, o surcă, ia și tu niște iteme. Am dat regeneration pe lângă, e super ok. O să merg aici. Și e super tare că nu sunt luate toate insulele. Ok, asta n-am nevoie chiar de ea. De compa. Bun. Hai să vedem. Punem pe asta 6,25. Ia tu sabia asta, boss. Tipul ăsta putea să ne rupă. Ok. Nu poison, ne dăm poison. Da, deci tipul e mai full acum ca mine, cred. Îi dau și lui niște mâncare. Bun. Hai că fac ceva interesant. Am făcut level. Am pus un anvil. Tot Sharnez 2 îmi dă, văd. Nu că hai că avem Sharnez 2. Am făcut o mare greșeală. Le combinam pe ăștia două. Dar eu nu mai am de la de XP, nu? Nu mai am. Ok, hai să mergem sus. Hai mă, nu fiți să bani și nu pune sus. Ia și tu niște blocuri dacă n-ai.
Eu o să fac, uite, așa. Deoarece chiar nu mai am nevoie de chestiile alea. Bun. Mișcăm ușor, deoarece nu vreau să mor. Mai sunt 3 jucători. Și asta e ultima arenă. Ultimul jucător e acolo. Hai să-l batem noi să fim onorații ultimului jucător. Și l-am bătut! Congratulations! Din nou! Am câștigat 2 meciuri în acest episod. Și da. Da, băi, eu am fost Green. Dacă v-a plăcut, nu uitați să mergeți și butonul de like. Și dacă nu, tot să fac și un video în care... așa. Bun, asta o să fie poza de la thumbnail, apropo. Dacă nu v-ați uitat deja la thumbnail. O să fac, cred, un video în care fac și thumbnail-ul. Și cam asta. Eu am fost Green, nu uitați să mergeți și butonul de like. Salut!